E foarte frig afară, vreo minus 11 și momentan stau în parcare cu tigaia mea. Aute-a! Să mă bată, mama! Aute ce stic aici! Bună dimineața, aproape de prânz. E foarte frig afară, vreo minus 11 și momentan stau în parcare cu tigaia mea, dar trebuie să o mut pe asta. Am fost și am pornit-o. Am pornit camionul din partea cealaltă, am agățat trailerul și l-am adus aici. Acum trebuie să-l mut un pic, că au de scos un excavator de aici. Ia ghiciți, băieți! Aute-a! Să mă bată, mama! Aute ce stic aici! Mamă, e jale schimbător. Pam, pam, param, pam, pam! Acum, ăsta e vechi de prin 2002. Ia să dăm o leacă în mașalier. Dăm drumul la frâna de mână. Ei. Așa, tată, așa. Cam face curul urs pe aici. Asta. Îi dăm cu a doua. Cam face figuri ăsta, că na, e vechi, mă, cavaș, vă dați seama, nu? Și să-i mai aud eu pe ăștia, pe diavole ăștia bătrâni, că dacă îți dau o manuală, nu știi să te descurci cu ea. Să mor tu. Dăm a treia. Frumos. Pam, param, pam, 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 pam. Bă, dar câtă chinuială dimineață, că dacă a stat vreo 2 luni și ceva ăsta pe dreapta, dacă a stat vreo 2 luni pe dreapta, au fost frânele blocate, au fost hau, bau, mă înțelegeți voi. Foarte, foarte grele treburile. Și așa că m-am chinuit un pic, am luat un ciocan de pe la garaj, l-am luat pe un coleg, dă-i cu aia, dă-i cu din aia. Înțelegeți voi ce vreau să zic. Chinuială. Și așa că o să trebuiască să parchez tracazanul ăsta mai încolo. Trebuie să scoată ei un excavator. Și așa că mă gândesc unde să-l arborez, unde să-l pun, dar cred că o să-l pun aici frumos. Pam. Pam. Și după aia mă pun la treabă, mă duc la trebușoară. Trebuie să car niște piatră de la munte. Și uite așa. O să-l las aici ca să poată ieși și ceilalți. Tragem frâna de mână. Motorină, are el ceva, are o grămadă de becuri aprinse. Nu vreau să vă spun ce mizerie aici vă bate, să-l bată Dumnezeu pe ăla care a mers așa cu camionul ăsta și a făcut mizeria asta în camion. Înțelegeți? Au timp, au loc și să iasă. Treaba bună, să-mi iau șăpculița acum de aici, din mașina mică. Asta și m-am cam plictisit azi pe aici, pe la garaj. Și de acum începem activitatea. Camionul ăsta nu este matriculat pe firma la care eu lucrez. Ce ai, mă? Merge ceva înfrânat, ce ai? Nu, e tot ok. Bun, nu este matriculat pe firma la care eu lucrez. Este matriculat pe o altă firmă la care unul dintre patroni, pentru că unul se ocupă cu plata șoferilor și cu cheltuieli și cu hau-hau și celălalt se ocupă cu camioanele, reparații, garaj, mă rog, au ei 50-50, ceva de genul.
Și am aflat că ăsta care se ocupă cu camioanele are acțiuni la o altă firmă. Și practic a cumpărat camionul ăsta printr-o altă firmă care, nu știu, vă zic, o altă firmă și au ei niște jmenuri, au ei niște chestii pe care vor să le facă împreună, nu știu exact care și cum este faza și ce fel și, mă rog, chestii. Ei știu mai bine. Dar cert este că are mai multe mașini, și mici și mari, cumpărate și trecute pe o altă firmă. Nu știu exact care sunt șmenurile lor, dar știți cum e, fiecare cu aia măsii. Pentru că, na, fiecare știe mersurile mai bine. Dacă mi-au schimbat iarăși traseul, încarc acum niște piatră pentru altă locație. Mergem în altă treabă, în altă locație. Descărcăm piatră să vedem câte curse o să fac acolo. Am fost la sală mai înainte, bă, mă simt blană, mai merge o jumătate de zi să fac la muncă. Și mâine o să am liber, mi-am luat liber, pe mâine am niște treburi de rezolvat. Așa că așteptăm semnalul până una alta, până se încarcă eu, o să mai scriu aici o treabă. Am intrat mai înainte la descărcat la piatră aici și bă, aveam atât de mult pământ în benă încât ăsta cu excavatorul de aici a zis să mă cureți un pic și am zis că hai bă să profit o leacă de ocazia asta și să pun o leacă Osmo Action 1 ăla pe magnet, să-l pun în benă, să vedeți și voi, să vă arăt cum se descarcă, cum se curăță bena de fapt atunci când se întărește pământul pe benă. Și am zis că bă, hai să pun camera acolo, sper să nu mi-o spargă ăștia, sper să nu mi-o rupă. Și ia ghiciți ce s-a întâmplat, inevitabilul. Ia uite, ia uitați voi aici ce s-a întâmplat, o extorsiune de degajament. A venit o bucată mare de pământ peste și a rupt suportul ăsta. Bine, asta este un suport făcut de mine, asta se schimbă, nicio problemă, se dă o altă gaură, am un alt suport din ăsta, un alt sistem de ăsta de prindere și frumos pac pun aici, așa frumos și elegant. Dar mi-a crăpat și asta, mi-a crăpat și sticla asta de la GoPro. Așa, de la Osmo Action se vede mai bine de pe display. Sper că display-ul nu este afectat, dar a făcut suficientă pagubă. Este tot mizerabil. Uite cum a venit aici pământul. Dacă se vede, nu știu dacă se vede atât de aproape. Cert este că a făcut buba.
merg la încărcare, o să bag niște piatră și ar fi ultima cursă de piatră pe ziua de astăzi și după amiază, după ora 12, o să mă duc să încarc pământ. Pentru că este foarte frig afară, momentan sunt minus 2, dimineața erau minus 9, s-a mai încălzit temperatura cu vreo 7 grade. Ultima cursă, încarc piatră, mă opresc, mă duc la sală și după aia mă duc frumos, după ce merg la sală, mă duc descarc și mă duc în partea cealaltă să încarc pământ. Mi-am ales timpul ăsta de la pauza de prânz, în loc să mă duc să mănânc, mă duc la sală, mă duc să fac niște mișcare și după aia încep activitatea. Iar pentru că calculând timpul pe care eu nu îl am și încercând să găsesc o poziție, o să găsesc un timp, un cel mai bun timp să-l găsesc în care eu să merg la sală, și singura variantă este treaba asta la prânz. Pentru că dacă mă trezesc iarăși în fiecare dimineață de la ora 5, nu pot să dau randament pe o perioadă îndelungată de timp. Maximul pe care eu îl pot face sunt 3 luni de zile. Dar după 3 luni deja nu mai, și pierd foarte mult timp din cauza asta și prefer acum să mă duc la pauza de prânz la sală. Chiar dacă nu mănânc, asta nu este o problemă, mâncarea nu mai este o opțiune pentru mine în momentul de față. Mă duc frumos la sală, fac exercițiile, mă apuc de treabă, seara mă duc acasă, mai stau și cu ăsta micu, pentru că, din păcate, așa este viața de adult. Poate pentru unii copiii or să fie un pic diferit, poate pentru unii o să zică, bă, dar știi că puteai să faci seara. Bă, eu am copil de crescut și copil cu care în mod normal trebuie să stau. Și prefer să mă duc în pauza de prânz de 45 de minute, mă trezesc și eu mai târziu dimineața, la 6:30, la 7 mă duc la muncă, mă duc la muncă 4 ore jumate până la prânz, după aia mă duc la sală, fain, frumos și elegant, și după aia iarăși muncă, seara sunt acasă cu copilul, mai un vlog, mai o treabă, o măslină. Înțelegeți voi, încerc cumva să echilibrez toată situația asta într-un mod foarte favorabil din multe puncte de vedere. Și după aia, după amiază, o să mă duc să încarc pământ. Probabil o să fac vreo 4 curse de pământ și o să mai văd cum o să mai decurgă ziua. Ieri au fost foarte multe chestii, foarte multe întâmplări, dar nu am avut timp să le filmez pe toate. De exemplu, mi-a intrat o piatră din aia mare între roți, nu am avut king, m-am chinuit o grămadă să-l scot de acolo, aproximativ vreo jumătate de oră. E bunia lui salam, după cum s-ar spune. Dar nu am avut timp pentru că, da, n-am avut timp și pur și simplu eram și pe fugă și pe grabă. Bă, băieți, avem un trafic aici, să mă bată șoseta aia murdară, puțolentă, care miroase de la 7 străzi distanță. Și mai am o oră și 44 de condus și în mod normal ar trebui să mai fac o cursă și să le iau și pe ficiorul meu de la grădiniță. Și apoi nu prea știu cum să fac, că este ora 3 și 46 de minute. Uitați ce frumos se vede navigația asta aici. Bam, bam, bam. Ja, dacă vreau pot să o mut acolo în bord să-mi arate, dar momentan nu mă pasionează treburile astea. Nu prea știu cum ai de făcut pe ziua de azi. Dar totuși continuăm activitatea. Piciorul în geam ca de obicei, piciorul drept pe accelerație. Un podcast cu Paul Olteanu și de bătăi. Plană! Plană! Unde mă iau cu voi și am pierdut rândul. Hai, Gicule! Hai, da!